Începem turul pasajelor sibiene de unde altundeva decât din Piața Mare. Trecem pe sub turnul Sfatului și ajungem în Piața Mică. Aici, dacă știm unde să ne uităm, găsim pasajul Pantofarilor, un culoar îngust între Piața Huet și Piața Mică, folosit ca traseu rapid pentru soldați în timpul asediilor. În Piața Huet ne întâmpină Catedrala Evanghelică, cu al său turn înalt de aproape 74 de metri. Ajungem la pasajul Scărilor, probabil cel mai cunoscut turiștilor, însă nu înainte de a trece pe lângă Casa Calfelor, locul unde sunt găzduite calfele călătoare când ajung la Sibiu. Construit în secolele 13-14, pasajul face parte din a treia centură de fortificație a Sibiului și lega orașul de sus de cel de jos. În termeni militari era cunoscut ca Zidul Coace, pentru forma sa îngustă și abruptă, gândită să îngreuneze orice atac. La baza scărilor se află Butoiul de Aur, cel mai vechi restaurant din România, atestat încă din 1542, unde se spune că Mihai Viteazul a luat masa înaintea bătăliei de la Schellimberg. De-a lungul timpului, acest pasaj a fost nu doar o rută defensivă, ci și o veritabilă arteră socială a Sibiului. Pasajul leagă strada Turnului de strada Alexandru Odobescu și Turnul de Poartă. Unele pasaje ale Sibiului sunt atât de ascunse încât doar localnicii le știu. Adevărate străzi secrete pline de povești. Așa este și Alea sau Ulița Balului, care leagă străzile Mitropoliei și Xenopol și ducea odinioară spre Sala Redut. Construit în 1775, în spatele hotelului Împăratul Romanilor, aceasta era celebră pentru balurile și banchetele ce aveau loc acolo, cu intrare la ora 9:30 seara și un preț de 20 creițari. Azi am numit-o club. O simplă uliță de serviciu s-a transformat într-un coridor al eleganței și al trecutului aristocratic. În stânga puteți admira lucrări ale unor tineri artiști care așteaptă să fie descoperiți de jandarmerie. Hotelul Împăratul Romanilor este cel mai vechi hotel în funcțiune din România, datând inițial din anul 1773, când Philip Colinion a schimbat denumirea unui vechi han deschis în 1555. Vechiul edificiu a fost demolat în 1891, iar o nouă clădire a fost construită vis-a-vis, fiind inaugurată la 7 septembrie 1895. Încă un pasaj cu un frumos portal, pe sub Casa Generalului, leagă Piața Mare de Piața Schiller și este locul perfect pentru o poză pentru Instagram.
Piața Aurarilor, o piațetă discretă la care se ajunge coborând prin pasajul Aurarilor. Pasajul trece pe sub turnul scării Aurarilor și leagă cele două piețe, Piața Mică și Piața Aurarilor. Continuăm cu pasajul Pielarilor, numit după breasla Tăbăcarilor, atestată încă din 1367. Inițial, o stradă din orașul de Sus, din zona Meșteșugarilor, ulterior transformată în 1853 într-un gang boltit, odată cu ridicarea unei clădiri deasupra lui. Această schimbare marchează trecerea de la orașul fortificat la cel modern, în care spațiul public capătă o nouă formă. Și dacă credeți că ați văzut tot, Sibiu mai ascunde un secret, pasajul care leagă bulevardul Magheru de strada Șelarilor. Îngust și lung, acest coridor pietonal unește două artere importante ale orașului. A apărut ca soluție practică în urbanismul medieval săsesc, oferind acces la curțile și casele din spate. Azi, puțini îl cunosc, o stradă discretă, știută doar de localnici, care păstrează vie istoria ascunsă a orașului. Și după cum puteți vedea, nu ducem lipsă de artiști stradali. Biserica Ursulinelor datează din secolul al XV-lea, construită inițial în stil gotic. A fost parte din mănăstirea dominicană până în 1543, când, din cauza reformei protestante, a trecut în posesia luteranilor și apoi a fost atribuită călugărițelor ursuline în anul 1728. Clădirea a suferit mai multe renovări și transformări, fiind refăcută în stil baroc, păstrând totuși elemente gotice exterioare, precum ferestre trilobate și portalul de intrare. Pasajul Școlii reflectă trecerea Sibiului de la un spațiu topografic la unul al culturii. Numele său a evoluat de la Auf dem Stubchen în 1743 la Schullergasse în 1872 în onoarea consilierului și scriitorului Johann Karl Schuller. Astăzi, pasajul rămâne o legătură între istorie, cultură și viața de zi cu zi a orașului. Sper că v-a plăcut această călătorie prin Sibiul secret. Care pasaj v-a impresionat cel mai mult? Lăsați un comentariu mai jos. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă nu ați făcut-o deja, apăsați abonare și clopoțelul ca să nu ratați următoarele explorări ale unor locuri ascunse și fascinante. Pe curând!